Ce faci, nebunul? Vrei de asta? Nu vrea. Nu vrei? Ok. Hai să vedem ce vrea. Poate trebuie să te servesc? Te servesc cu așa ceva? Vrei? Nu-i convine, mă, nici asta, nu? Clopoțel? Vrei clopoțelul? E că vrea clopoțelul! Bă, alo, e clopoțelul meu, tu auzi? Iete-le! Clopoțelul meu, nu mi-l iei tu așa că vrei. Bă, mă mușcă! Aoleu! Mă mușcă de fund! Fugi! Stai acolo, mă mușcă de fund, ia uite-te! Stai acolo! Ai înțeles? Stai acolo, că stai bine! Eu am să las clopotul ăsta pe jos. Nu cumva să mi-l furi, ok? Am să-l las chiar aici. Nu! Nici mie nu l-am lăsat și de ce mi l-a luat? Mi-l aruncă în apă. Mă, tu ești sănătoasă la cap? Ok, ce trebuie să fac eu